Răscumpărătorul lui Rut. 3 femei trăiesc într-un pământ străin. Naomi, o izraelită, și cele 2 nurori ale ei, amândouă moabite. Soțul fiecăreia dintre ele a murit și acum au rămas singure și în nevoie. Lăsați-mă, nu mai am absolut nimic. Puteți spera să vă găsiți alți bărbați cu care să vă căsătoriți și care să aibă grijă de voi. Domnul să vă facă parte de bunătatea Lui, așa cum și voi v-ați purtat cu bunătate față de mine, a spus Naomi. Rut și Opra protestează. Ele nu vor să o lase singură. Pe femeia care le-a devenit mamă, femeile plâng. În cele din urmă, Orpa își ia rămas bun de la ele. Rut, du-te și tu înapoi împreună cu cumnata ta. Nu, căci tu ești mama mea. Oriunde vei merge tu, voi merge și eu. Unde vei locui tu, voi locui și eu. Poporul tău va fi și poporul meu. Dumnezeul tău va fi și Dumnezeul meu. El ne va purta de grijă la amândouă mai bine decât orice soț. Dumnezeu i-a luat pe soțul și pe copiii mei, cu toate că numele meu înseamnă cea plăcută și pentru o vreme viața mea chiar a fost plăcută. Acum numele amărăciune mă descrie mai bine. Vino, ne vom întoarce în Israel, unde am niște neamuri care ne-ar putea ajuta. Înapoi în Israel. Desigur, mamă. Aici o lege le dă voie femeilor sărace să meargă pe câmp și să culeagă spicele pe care le scapă slujitorii. Sunt prea bătrână ca să lucrez toată ziua pe câmp. Vei merge tu ca să avem ce mânca? Rut merge pe ogorul lui Boaz, o rudă îndepărtată de-a lui Naomi. Lucrează din greu acolo, strângând grânele nefolosite. Într-o zi vine și proprietarul. Ce mai fac cei mai buni muncitori din întreg Israelul? Domnul să vă binecuvinteze și să vă țină. Ce proprietar cucernic, gândește Rut. Domnul să fie și cu tine. Boaz îl întreabă pe supraveghetor cum merge treaba pe câmpurile lui. Și aveți grijă de femeile sărace? Da, este aici o văduvă pe nume Rut, venită din Moab. De câteva săptămâni se trudește ca să aibă grijă de soacra ei, Naomi. Naomi este una dintre rudele mele. Am auzit ce frumos te porți cu soacra ta. Poți să aduni cât vrei din spicele de pe câmpurile mele și Domnul să te răsplătească și să te ocrotească. Domnul îmi poartă de grijă. Mulțumesc pentru bunătatea ta. La prânz, Boaz este impresionat de credința și istețimea lui Rut. După ce se termină masa de prânz și Rut se întoarce la muncă. Lăsați din adins să cadă niște grâu ca să-l culeagă ea. Aveți grijă să nu-i se întâmple nimic rău. Nu te teme, Boaz, va fi în siguranță și va avea parte de cât grâu va avea nevoie. În seara aceea, iată cât grâu am strâns! Naomi, Dumnezeul tău e bun cu noi! Când soțul meu și fiii noștri au murit, am crezut că Dumnezeu a uitat de mine. Acum știu cât de mult mă iubește, pentru că mi-a dat o noră care ține la mine ca o fiică. Azi l-am cunoscut pe proprietarul câmpului. Îl cheamă Boaz și a fost foarte bun. Boaz?
este rudă cu familia soțului meu. Domnul să-l binecuvinteze dacă a fost bun cu tine. De-a lungul întregii perioade de recoltă, Rut culege grâu din câmpul lui Boaz și are grijă de Naomi. Într-o seară, Boaz a arătat că este bun cu tine, ca rudă, are dreptul să se însoare cu tine. De seară e sărbătoarea recoltei. La petrecere ar trebui să pui pe tine cea mai frumoasă rochie pe care o ai și apoi să-l întrebi dacă, în calitate de rudă și salvator, nu vrea să te ia de nevastă și să aibă grijă de tine. Boaz este un om cucernic. Voi face după cum îmi ceri. Rut face totul întocmai cum îi spusese Naomi. Dumnezeu e bun! Și îl așteaptă pe Boaz pe câmpul de treierat. Cine e acolo? Roaba ta, Rut. Naomi m-a rugat să te întreb, din moment ce ești domn, n-ai vrea să fii răscumpărătorul meu? Vrei să te căsătorești cu mine? Ești mult prea bună cu mine, Rut. Este un bărbat cu care trebuie să vorbesc mai întâi înainte de a ne putea căsători. Boaz o protejează pe Rut până ce pot să facă nunta oficial. Înainte ca Boaz și Rut să se poată căsători, el trebuie să meargă la poarta cetății și să vorbească cu cel care avea drept înaintea lui de a moșteni proprietatea lui Naomi. Ai dreptul să iei terenul care a aparținut soțului lui Naomi și asupra lui Rut. Dacă le vrei, spune acum, dacă nu, vreau eu să le cumpăr dreptul de moștenire și să am grijă de Rut. Eu nu pot face. Domnul să te binecuvinteze, Boaz! Vestea despre nunta care urma să aibă loc între Rut și Boaz s-a răspândit rapid prin tot Betleemul. La nuntă este petrecere, muzică și sunt râsete. Ești bucuroasă, draga mea? Mult mai bucuroasă decât aș fi putut vreodată visa. Dumnezeu a fost bun cu mine. Odată cu căsătoria, atât Rut cât și Naomi sunt luate în grija lui Boaz. Mai târziu, când Rut naște un fiu, ei sunt bucuroși să poată avea grijă de el. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ziua când ai părăsit Moabul și ai venit cu mine la Betleem. Domnul mi-a luat amărăciunea și m-a făcut din nou plăcută. Și eu îi mulțumesc lui Dumnezeu, Naomi. El a transformat tristețea noastră în bucurie. El ne-a onorat cu un om care îl onorează pe el. Și acum am un copilaș atât de minunat. Fiul meu se va numi Obed, care înseamnă slujitor. Rugăciunea mea este ca Obed să-i slujească lui Dumnezeu și poporului său. Odată cu căsătoria, atât Rut cât și Naomi sunt luate în grija lui Boaz. Mai târziu, când Rut naște un fiu, ei sunt bucuroși să poată avea grijă de el.